Nemurirea i-a fost asigurată de către Mihai Eminescu și Ion Luca Caragiale. Aceștia și-au bătut cumplit joc de el. Aveau și motive. Respectivul le furniza suficientă materie primă. Făcea chefuri cu scandal. Odată s-a urcat cu butoiul de vin în căruță alături de lăutari și îi plăceau foarte mult femeile ușuratice. Pantazi Ghica, născut la 1831, are un frate mult mai cunoscut pe Ion Ghica, alături de care a studiat la Colegiul Sfântul Sava. Va pleca împreună cu fratele său la Paris, însă va neglija studiile în detrimentul distracției. La 1847 îl întâlnim ca secretar personal al lui Nicolae Bălcescu, iar la 1853 va participa în calitate de locotenent la războiul Crimeei, în armata franceză, pentru ca în 1856 să vină la Târgoviște. Va deveni angajat al tribunalului Dâmbovița, iar începând cu același an va fi chiar președinte al acestuia. Rămâne la Târgoviște vreme de 3 ani, până la 1859. În această scurtă perioadă, Pantazi a reușit să strângă suficiente informații cât să scrie 2 lucrări despre Târgoviște și târgovișteni. Prima, apărută pe când se afla aici, la 1858, este dedicată unui poet târgoviștean care se săvârșise cu 2 decenii înainte. Este vorba de Vasile Cârlova. O lacrimă pentru Cârlova se numește lucrarea. Cea de-a doua, scrisă la 1860, în București, la scurtă vreme după ce părăsise Târgoviștea, un boem român. Practic aici întâlnim cele mai multe informații despre Târgoviștea și târgoviștenii de la mijlocul secolului XIX. Târgoviștea era o femeie îmbătrânită, dar cu trăsături frumoase încă, dar și cu un surâs trist. Toamna viile răsună de acoardele voioase ale lăutarilor. Ei, această imagine idilică a Târgoviștei evocată de Pantazi Ghica nu putea să nu găsească și un lăutar. Așa cum Iași l-au avut pe Barbu Lăutaru, și Târgoviștea l-a avut pe Paraschiva Paharnicu. Un cobzar cu o cobză la fel de veche ca și el, gras, mucalit și foarte, foarte pus pe șotii. Pantazi și Paraschiva au legat o prietenie foarte, foarte strânsă, pentru că este evocată figura respectivului alături de Sava Lăutaru. Acești 2 lăutari ai târgovișteni de la jumătatea secolului XIX erau nelipsiți de la chefurile lui Pantazi Ghica și, așa cum o spune și respectivul, cântau mai cu seamă pe Ulița Mare. Parcă pentru a mângâia vanitatea târgoviștenilor, Pantazi scrie: Bucureștii, dacă ar avea o chindie, ar fi o mică Târgoviște. Pantazi Ghica amintește o imagine a Târgoviștei de la jumătatea secolului XIX, o imagine foarte apropiată de ceea ce au găsit Cârlova, Heliade Rădurescu ori Grigore Alexandrescu. Deși asta numai 3 ani oferă, pot să spun, cea mai reală imagine a urbei. Am mai descris și locuri interesante ale Târgoviștei. Grădina publică, care la vremea respectivă era situată în zona podului Mihai Bravu, pod făcut cadou, așa cum spunem Pantazi, de către Bibescu. Grădina publică, loc de promenadă. O altă grădină pe care Pantazi o amintește este cea a Mitropoliei, locul întâlnirilor secrete, unde se aflau numeroși pomi cu poame dulci și răcoritoare. Figură veselă și boemă, Pantazi Ghica a lăsat multe amintiri haioase. Una dintre ele, prieteni, se pare că la o vânătoare de urși ar fi adus un urs dresat pentru a nu-l pune în primejdie pe principele Carol. Ursul, la vederea armei principelui, s-a apucat însă să danseze. Cred că iubea la fel de mult dansul, la fel de mult ca și Pantazi Ghica. Cele bune!